salut, eu sunt Dylan și azi vom face un nou episod. Vom vorbi în locul la animalele astea. În loc la panda asta. Panda. Stați. Stai, nu acum. Era o muzică, mâinile în aia, mâinile în aia, așa era, da? Ia! Ajutor! Că tu te cur! Să mă ajute cineva și pe mine! Haha! Așa, asta e un canal. Ce mănânc! Ce mănânc! Băi, nu te-am blocat! Scuzați-mă! Dar mi se cam blochează. Durează 11 minute, dăm așa. M-am plictis. Și e mai amuzant să urci panda. Stai. Two, three, two, one, go. Mă urc, mă urc. Au, pietra asta în cur. Au, pietre. Ajutor. M-a prins. Fiertul să vine cur gras. Au. Sunt bine. Mă urc. M-am urcat. M-am puțin. Sunt prea gras pentru acest pom. Stai, mă, băcăt. Te mușc. Nu mai vă băteți și ajutați-mă și pe mine. Hei, reușit. Gata, am reușit. Au, chiar măța. Copac ne-a subțit. Cum mai mă dau jos? Cat. Stai, bă, ești bine? Lasă-mă în pace, tu zgâți-mi, mă. Dă-te jos. Aici stau eu. Ai înțeles? Lasă-mă, eu stau. Dă drumul la mână. Nu, n-ai voie. Lasă-mă jos. Bă, zipțitule. Parcur. Fuge tine, lasă-mă în pace, eu vreau jos. Dă drumul. Piciorugiu. Dă drumul. Șpoc. Am căzut? Fraierilor. Merg pricolo. Alo, e cineva? M-am blocat! Știu parcur. Mă urc. Stai, noci. Au. Ia, ajutor! Ia. Dă mâna! Lasă-mă în pace. Nu mai vreau. Poți singur. Ce-a zis? Eu-s deștept. Ia. Bine, acum dă mâna. Mulțumesc, ai ridică-mă! Bă, e simțit! Mă pănețu! V-am zis ajută-mă! S-am zis ajută-mă! Așa, dă mâna! Așa! Mulțumesc! Au, lasă-mă în pace, băi! Ce ai cu mine? Nene. Mulțumesc, domnule papa. Da.
suferitule. S-a blocat. E vina ta. Învăța ta aia urâtă. Idem pe tobogan. Pe tobogan. Așa-i, mă. Nu. Mă enervează. Puscă-t. Idem pe tobogan. Toboganul. Băi, tobogane. Leagă-ne, te crezi prea mult pentru mine? Au! Bă, vrei să te urci? Las că te ajut. Nu te ajut. Bă, găgăbani, aici stau eu, dă-te. Pleacă. N-ai voie. Ai înțeles? Aici stau eu. Pleacă. Na. Vrem ceva? Na. Nesimțitul. Lasă-mă merge pe mine. Nu. Na, palmă, na. Ți-am zis că n-ai voie, N-ai voie. Nu mă pușca, nu. Vezi? E ceva. Ți-am zis că n-ai voie. N-ai voie. Pleacă. Au. Nu, așa. Nu. Stai jos. Dă drumul, nesimțitule. Te rog, dă drumul. S-a blocat. Mai în vâna lui. Mi-a papuc. Așa. Meară. Mergi. Mergi. Nu. Dă drum. Ce-ți baltul? Vreau să mă urc. Nu. Din nou la ăla. Atât? Băi, și cam atât cu acest episod. Nu uitați să vă abonați la Ahaha Videos. Cu voi a fost Dylan.